Salutare tuturor, eu sunt MX și bine v-am regăsit la un episod. Astăzi avem un episod foarte, foarte, foarte special pentru că ne jucăm în efectiv sezonul 1. Dar în sezonul 1 ăla de acum 4 sezoane. Sezonul 1, chapter 1, ăla OG, cam al doilea sezon, că era și sezonul 0 dacă vă aduceți aminte. Și acum o să dăm pe Battle Royale care nu merge. Hello, please Battle Royale, let me in. Dacă poți pe home, ce face? De obicei home face ceva. Habar n-am. Apăs la loc. Deci efectiv nu merge. Bă, chat. Voi vedeți? Am injectat ăsta? L-am injectat. A, gata. Easy, băieții. M-am băgat cu ăsta al meu. Da, mă, ăsta e combo meu. Ok, deci suntem efectiv in season 1. Și probabil că voi vă întrebați: oh, dar Max, dacă tu cum ai făcut în sezonul 1? Ai hack-uri? Te reportezi la Epic Games? Ok, nu, n-am hack-uri. E un server privat pe care poți să te joci practic. Ok, stați un pic. Unde-i pichexul? Ok, chat, unde-i pichexul? Nu știu unde-i pichexul. Ok, nu știu unde-i pichexul, chat. Trap slot și acum băgăm setările mele. Z, K, N, X. Sper că astea sunt. Deci, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ok, așa avem. La controller aici, doar dacă e. Ok, asta ce-i? Nu știu ce e asta, dar în fine, să dăm drumul. O să-mi conectez și controllerul, că o să jucăm doar la început, cam până vine Battle Buzz-ul sau poate și mai târziu, de pe controller. Pentru că da, am controller, pentru cei care nu știe, ceea ce nu cred că există om care să nu știe asta. Gen, nici nu știu dacă filmez. Ok, se filmează, nu mai pot să ies de aici. Ok, deci mi-am conectat controllerul. Să sperăm că m-auziți? M-auziți. Bine că m-am zis. Am băgat display capture-ul pentru că nu merge cu game capture-ul. Yeah. Care e asta? Care e? Nu merge. Ce v-am zis? Ok, acum hai să intrăm. Uite că deja s-a încărcat 50%, ești nebun? Dacă aș edita videoclipul, aș pune ala. Ăla care râde așa că nebunul. Ok. And we are here in the game. Băjeții. Răunul și nu merg. Lol, de ce? Ce e asta? Ok, nu cantează, mi-am scos controllerul. Ok, să crâncăm un pic. Bă, dar trebuie să țin apăsat. Trebuie să apăs de fiecare dată ca să construiesc și asta e enervant. No. Bă, dar n-am turbo building-ul, că nici nu există și nici nu pot să editez. Dar pot să editez așa, gen, pre-edit, știți? Asta mi-o e drum pentru Skybase. Ia uitați cum fac că ea youtuberii serpentau și ăștia. Deci, da, mai un youtuber, nu o să-i zic numele că dezamăgesc comunitatea ICT, care a făcut un clip cu ăsta, ia facem retake-uri astea. Oh my god, trebuie să-mi iau un slurfish, da, slurfish în 2017. Adică, what? Uite, mă bat, aici, editez, nu pot să editez. Ma. Ok, suntem în the Battle Bus. Ăsta se numește Battle Bus pentru cei care nu știau chat.
O să vă dau link-ul de la videoclipul de pe care l-am folosit și o să-mi instalez. Ok, unde sărim chat? O să fac și live-uri probabil cu ăsta. Și ca să știți, doar vă merge Fortnite. Să știți că vă merge Fortnite cu ăsta. Doar dacă mai aveți un fișier cu Fortnite. De exemplu, eu am două. Nu mă întrebați de ce. Bam. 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 Zapatronul. Easy. Și nu există pump. Ăla, pampul ăla de ne place nou, nu există pampul, nu există spazu, gen, vorbesc prea mult cu gen eu. Bă, dar tocmai am fost aici, ai și eu, ingresi grup, cum s-a dus youtuberul ăla de pe care nu o să-l menționez. Bă, dar uitați-vă un pic, cred că la OG playerii dintre noi, dintre voi, că nu sunt, eu joc Season 7, vă aduceți aminte de asta. Eu acum pot să îmi fac din video și toți prietenii dacă nu văd ei clipul ăsta și nu intră pe link-ul din descriere. Uitați. Ok, doar ca să știți, n-am tras, eu n-am editat videoclipul sau ceva, adică nici nu l-am editat pe ăsta. What? Oh my god, nu mergea să What? A, nu poți să-ți schimbi arma în timp ce îți dai un mini sau un shield. Chesturile nu le poți deschide, doar face sunetul de parcă le deschizi. Dar de ce nu merge zapatron? Ok. Boing. Bă, a distrus copacul din spate. Oh, ia uite, nici nu trebuie să-ți ia apăsat. Ia uitați ce șmecher. Boing. Efectiv, gen... Uitați-vă un pic, eu mă joc Season 7, n-am mai zis odată, și gen, am prins și eu puțin din mapa asta, din mapa din Season 1, nu, dar din orașul ăsta, din asta, adică Salty Springs încă mai există și acum, dar Salty Towers nu e același lucru. Se filmează, se filmează, nu știu câtă încercare că fac clipul, că mi-a dat crash de nu știu câte ori, am apăsat nu știu ce butoane ca să încerc să fac cum a făcut un băiat pe YouTube și mi-a dat crash. Uite, uitați-vă un pic cum face sniper. Vedeți ținta cum se duce? Nu e deloc șmecher așa. Păi bune, mamă, dar m-am obișnuit cu setările alea de noob. Pe asta, că așa era. Că, și nu am mai jucat Fortnite de... What? Trage unul, mă! Cine trage, mă? Uite-l, uite-l, uite-l! Cap, 20! Îl omor cu sabatonul? Mortizi, hai să dansăm pe el! Ma, i-au zis bă, sunetul ăla vechi, sunetul ăla vechi, auziți? Și n-ai autoranul, gen, uitați, nu autoranul, uitați, trebuie să țin shift apăsa ca să merg. O să încerc, gen, eu să rămână până la finalul meciului. În momentul ăsta, eu trebuia să fiu la școală, dar nu dați vina pe mine că e ora acum nu o să menționez care pe care eu nu fac. Și, da. Nu mori, te rog. Oh my god. Really? Filmez, filmez. Bă, dar sunt gen, știu că filmez, dar mă uit pentru că vreau să fiu atent să nu pierdeți și voi asta. Dar poți să construiești și din astea, gen din metal sau astea. Ma. Da, nu, eu, mie place lemnul ăla vechi. Bă, dar eu trebuie să apăs 6 ca să am sniper, what? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 4 nu merge, what? What? Ia uite mă, maulu. Bam, bam, ia acum, bam, bam, bam. Ok, nu trebuie să fac asta. Trebuie să bag la loc, bam, bam, ia. Ok, nu merge 4. Asta nu-mi place. Dar și acolo jos nu vedeți toate construcțiile și armele. E cam nașpa, bro. Dacă e să mă întreb pe mine, asta nu-mi place. Aici avem foarte multe arme. Avem și câteva din Save the World. De exemplu ăsta. Uitați. Ia, cum trage? LOL, ciopeie. Mamă, cât de 18 ani mai bun. Ce ăsta? Hi! Avem arme licuite. Aulă, fugi. Ce? Ce a fost ăsta? Ei! Mă mor singur cu petardele. Bro, avem bușuri, avem toate astea, efectiv. Gen, uitați-vă un pic.
Pentru jucătorii din Season 1, Chapter 1, care vor și ei. Dar nu merge jocul atât de bine, doar ca să știți. Deci, pentru jucătorii din Chapter 1, Season 1, cărora le place gen... Nu pot să editez, fac. Am uitat. Deci, e o chestie foarte bună, pentru că știți că mulți oameni vor să se joace în sezoanele astea trecute. Și acum e posibil, nu poți să joci cu player, să sperăm că Polaris se cheamă ăștia, da, l-au făcut, proiectul Polaris. Ei au încercat gen să facă un... Nu stai, trickshot? Hai că da. Gen, ei au încercat să-l facă cât mai bine și uitați că l-au făcut. Adică nu-i Fortnite fiecare, aceeași... Au aceleași fișiere și din astea. Uitați, o chestie, poți să dai search la astea, pentru că au dat copy-paste la fișierele de la Save the World Fortnite când au făcut Season 1, pentru că, adică când au creat Battle Royale-ul, că înainte de Battle Royale era doar Save the World. Save the World e de prin 2011 și acum Fortnite-ul... Adică atunci, în 2017, când au creat Battle Royale, au dat copy-paste la fișier pentru că nu vreau să se chinui să facă același. Adică ei au dat copy-paste numai la... Ei vreau să dea... Voiau să dea copy-paste numai la iteme și la astea, gen la itemele alea, ce e acolo, cutiile și alea. Numai că nu puteau să dea copy-paste la ceva fără să facă și cum sunt ele, să le facă cum sunt ele, adică... Să bagă ce cu search, că altfel nu mai mergea bine și se copia greșit, dacă înțelegeți. E animerescă? Nici nu știu ce. Aici nu se vede mapa bine, să sperăm că peste câteva update-uri o să facă. Să sperăm că o să bage boți. Gen, boți cu care să te poți bate. Care să fie boți gen cum sunt boții ăia în Fortnite când dai level 1 pe un cont nou, știți? Ar fi șmecher, nu uitați să apăsați butonul de like și de subscribe dacă v-a plăcut. What? Dacă v-a plăcut? Era să zic, dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați butonul de like și subscribe. Tocmai am zis. Bă, deci, sunt încă cu capul la ora de istorie, ești nebun că tocmai am avut. Și a încercat să intre clanul leilor la noi în clasă. Eu nu i-am invitat, nici nu-i cunosc pe aia. Era o onoare mea dacă îi cunoșteam, dar... Deci... Oh, fuck, vine zona. Ok, trebuie să fug, run, please. Aoleu, asta e zona, mă, aoleu. Eu nu știam ce e zona asta cu... What? Bă, dar asta e zona și de acum, gen. Nu trebuia să fie zona cu niște cerculețe, ceva? Sau hexagoane, parcă. Ia, asta cât dă. Nu, asta. Rocket launcher, what? Discharge rocket și ăla. Ia, fiți atenți și fiți atenți. Vreau să văd cât de mici... What? Ce e asta, mamă, cât de are? What? Bă, dar ce sarmile este? Deci, boltul de 116, la fel ca boltul legendar de acum, dacă vedeți. Dacă vă aduceți aminte. Am nimerit copacul. Easy. Numai că, mamă, cum arată zona. Zona nu prea mai arată acum așa. Nu știu de ce alți youtuberi spuneam asta. Deci, da, aveți link-ul în descriere dacă vreți și voi să vi luați Player OG. Cred că vor asta. Are un drop? Hey, drop-ul. Să pun punct pe el, nu pot să-l văd, dar mă duc la el. Sper să bage boții, după cum am mai zis. Și ăsta. Și să poți deschide chesturile. Asta neapărat. Să fie și un mod de playground cum e ăsta acum. Doar să dea copy-paste la cum l-au făcut acum. Doar că vreau să aibă și update-uri din astea de genul. Please, Polaris, make these updates. You can Google Translate what I just said. And like the video. Adică, dacă glens. Ia, puteți să editezi de atunci? LOL. Bă, dar nu s-o obișnui fără turbo, ai că da, fără turbo building, gen, să ții apăsat. Eu știu să țin apăsat așa, dar nu se pune dacă nu țin apăsat, trebuie să apăs de fiecare dată. Deci, jocul nu arată atât de bine. Adică, arată de super, dacă e să-mi spui mie. Numai că e
prea, usual, e prea așa normal, gen, n-ai playground, n-ai chest, n-ai player, n-ai chest, e ca un playground, da, n-ai ca un playground, numai că ca un playground căruia nu le place la foarte mulți oameni și e greu și să editez, am apăsat de 20 de ori până, ia, pot să dau de mici la LOL, cum arată. Bă, dacă dă ăsta, pe bune că nu vine să cred, aproape 90 de mici. Și acum îi dau un scop. Fiți atenți, ce nu un scop îi dau. Ah. Da, chiar, hai că dau un scop. Uitați, am găsit țintele să le dăm, la care dăm trickshot. I get those goosebumps every time. Băi! Unde s-a dus, mă, clonțul? Jump scop. A fost jump scop, băieți. Da, nici airdrop-urile. Ce, nu poți să deschizi absolut nimic. Asta nu-mi place și presupun că și pe alți oameni care au Polaris. Stai, să fac asta ca să nu-mi iau snipe, că sunt foarte mulți player, știi cum. Aici ies doar dacă distrug ăsta. Ok, deci deja începe să vină zonulița. Bă, era tare dacă, gen, la sfârșit, cum te lua zona, cum te omora zona, puteai să, gen, puteai să îți apărea cu Victory Royale și nu mureai. Era și mecher. Gen, Victory Royale, place to am, bla bla bla. Ok, haideți că zona vine destul de repede acum și nici nu știu cât aș pe dă. Da, deci aveți și toate astea, toate orașele din Season 1, toate chestiile din Season 1. Nu cred, am dat cap, nu cred, băiți. Hai că vreau să... Deci, după cum am zis, dacă dați like și subscribe, eu, personal, o să vă învăț cum să luați asta. Că e super greu să faceți singuri. Tutorialele alea nu sunt deloc bune. Gen, eu am un tutorial care e mult mai simplu. Doar ca să știți. Gen, îmi dați mesaj pe Discord. Îmi dați dovadă că ați dat like și subscribe. Și după vă dau share screen și astea. Mamă, dacă muream acum... Vreau să mor de la zonă în ultima secundă. Știți? Click up. Oh, my God, vine zona. Bă, dar mie să nu mor de la zonă, mă jur. Că dacă cădeam gen aici... Oh, my God, am nimerit copacul lor. Bă, dar sa patronul ăsta e efectiv atât de bun. Uitați-vă, eu one shot și mor. Cât de damage dă? Unde-i? 50? What? Nu mi-aduc aminte de 50. A, și mi-aduc aminte că parcă dă 75 în cap. Eu, dacă vin boții, dacă bagă ăștia update cu boții și update cu party-uri, să pot juca cu prietenii. Și, deci, dacă bag update-uri cu boți și cu party-uri, o să fie super tare pentru că eu o să încerc să le dau trick la sfârșit, știți? Deci, practic, eu vă învăț pe voi, manual. Nu trebuie să vă uitați la videoclipul ăla din descriere. Vă învăț eu, manual, pe Discord. Dar doar trebuie să-mi spuneți numele, doar trebuie să-mi dați mesaj cu salut. Am dat like și subscribe, poți să mă ajuți cu ăla. Uite și poză că ți-am dat like sau ceva de genul. Și nu, eu vă învăț. Vă spun eu când am timp liber. Nu vă spun o dată exactă. Doar vă spun. LOL, ce șmecherie. Uitați-vă mâinile cum îmi făceau. Deci, eu vă învăț personal, voi îmi dați share screen și vă spun eu ce trebuie să faceți. Nu fiți de genul ăla de n-ascultă deloc, că ne supărăm. Am pus arma greșită, vreau să dau un nou scop fix la asta cu ăla, cu celălalt. Sper că să bage și gen cu alte din astea, gen cu alte sezoane mapa, de exemplu sezonul 9 sau sezonul 2 în care existau mai multe chestii, în care exista floss. O să încerc și tutorial cum să faci cu, sau măcar un gameplay cum să faci cu sezoanele trecute cu, doar cu lobby-urile.
Cu alea am încercat și, sincer, e mai greu decât ăsta, mă jur. Două dropuri, două dropuri, acum am aterizat. Deci asta e ca un gameplay, nu e neapărat... Nici nu știu ce titlu o să pun, what? Dacă ți-a ajuns până la momentul ăsta de la videoclip, fără să dați skip, sau chiar și dacă ați dat skip, vreau să scrieți în comentarii 69. Doar atâta, 69, mamă, la fol de mici și nebun. Deci vreau să scrieți 69 efectiv. Mamă, cum se auzea sunetul când distrugeai ceva de metal. A, ba nu și la asta. Uitați. Tân, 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 tân. Tân, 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 tân. Bă, what? Ăsta are semnul de V-Bucks pe el. Ia și nu scop. Hai că da. Ia mă că dau de la depărtare. 500 de metri, easy. Dacă îmi dai un dans, îți dă crash. A, ba nu, stai că acum e... Oh my God. În fine, quickscope. A fost non-scope. LOL. Așa. LOL, nu mi-a plăcut cum arăta LOL. De ce vorbesc atât de mult cu LOL? Adică m-am obișnuit de la pică-tă. Cod Max pe shop. Nu pot să editez și vreau să fac boxurile lui Mongral. Că știu să le fac pe fora, e tot adevărat, dar pe ăsta nici nu pot să le fac. Încerc să te cranchez și eu așa cum pot. Oh my god. No. Oh my god. Bă, dar e super greu când vrei să nu mori, pentru că ai șanse să mori de la fall damage aici. Fall damage atunci dădea destul de mult sau puțin. Asta nu știu nici eu. N-am nimerit. Bă, dar Renegade Raider, trebuie prima dată că nu joc cu Renegade Raider, dacă mă credeți. Dar cred că toată lumea mă crede că n-am eu Renegade Raider pe contul meu. Ok, vine și zonuța, zonița, zonița, zonuța. Cum e, mă? Zonița sau zonuța, spuneți. Ma, ia uitați fumul de la drop. Bă, uitați-vă fu la fumul de la drop. Ia, nimeresc. Oh, lol. Sunteți aproape, ia și ăla. Bă, s-a dus pe el cineva să clipeze asta. De fapt, nu clipați că tot să zică că joc Fortnite fake. Oh, lol. What? What ce asta? What? Mi-apare o chestie roșie, voi o vedeți? Ce asta? Era o chestie roșie. Uitați, chestia roșie, ați văzut, mă? Ce e? Acum mai nimeresc. I guess dog spams every time. Oh my god, am nimerit, nici nu știu. Ok, deci, nu știu dacă să închei acum episodul, că mai avem ceva de vorbit. Live, nu cred că o să mai fac, gen că a început școala și mi-e mai greu. În weekend o să aveți live, cel mai probabil. Dar nici asta nu e sigur. Ia mă, ăsta, Zapatronul bate airdrop-ul din prima? Nu îl bate, iau te-ați că dă. Oh my god, e 16, 16. Hai, non scop, non scop, non scop. Să vină ultima zonă, să mă ia. Și după, când mai am un 18, dau non scop. Ia mă, IQ 200 la băiatul, vedeți? Doar să nu cad, doar să nu cad, o să merg, nu o să... Doar merg, nu și... Alerg. Sau mai că l-am mor de acum din prima. Trei dăm și... I get those goosebumps every time. Oh my god, deja am intrat cu Zapatronul. Și aici să am grijă să dau cu ăla în altă parte, că nu vreau să... Ok, scope. Vreau să... fac... Ia, bag scope în sezonul 1, ia. Bă, merge backscope, mergea backscope din sezonul 1, ce v-am spus, bă. Eu credeam că merge din sezonul 4, am zis așa, dar de va merge din sezonul 1, lol. Nu! Mauă, lol.
Grenăzile, bă, bagul ăla, ia spuneți-mi dacă știți. No, nu merge, nu pot să-mi pun pixul atunci. Ia mă, tactica lui ăsta vechi. Ia mă, dar... De ce nu-mi pune damage? Ia, nu pot să fac asta așa. Vine deja zona... Zona nu mai mare deloc. Ia uite. Mamă, încă puteai să faci așa din... Adică toată lumea știe. What? De aici, uite, mai vine un drop. Ocazia perfectă să mă dăm un scop. I get those goosebumps every... Unde n-am văzut glonțul ăla, ați văzut? Quick scope. Quick jump scope. Quick jump scope. Nu pot, nu pot să dau din aia, uitați. Nu merge. I get those goosebumps every time. What? Bă, dar nu înțeleg. De că filmez? Oh my god, videoclip de jumătate de oră. O să-mi înceapă ora mie. Pe bune, chat. E atât am pauza, 45 de minute. Ești nebun, ora 45, ăsta 45. Că o să fie și ultima oră, ești nebun? Hei! Bă, dar de ce țip așa? Ca o fetiță, cum țipa, mai cum țipa Fearless. Ia, stați că încerc. Ia, cum face asta? Vreau să văd cum face. Numai nu mă omor pe mine. Yeah! Nu, mai. Bro! Mamă, dar zona merge încet. Ia cât dă? Dă 10? Dă 10. Nu-i bine. Te rog, zona, nu mă lua. Ok, ăsta e un hit. Ăsta e al doilea hit. Și ultimul hit. Again. Ăsta cred că e ultimul. Again, those goosebumps every. Ok. Nici n-am zis time, dar în fine, lăsați. Bro, dar shotgun-ul dă cam mult damage. What? Ce ăla? A, nu, era o construcție de mea, credeam că e ăla din, de lângă Salty Springs, știți? Unde era robotul cu monstru. Unde era scheletul monstru. Mamă, uitați-vă cât de mică e zona. What? Mi se fac armele când eu încerc la zonă. Bă, dar ce sensibilitate mică. Ia, home ce face? Enable console? Ce face la? Disable? Nu știu ce face. As authority, yes. Iată că... Vine zona. Facem la heal-off. Bine, băieți, facem la heal-off. Hai să-mi iau toate... Nu. De ce l-am deja? Bine, chat. Nu pot să-mi dau. Ok, deci avem toate armele pentru heal-off. Dar cât stă ăsta? Aule, explodează? Băieți? Nu explodează. Dar ce-i drept a ținut ceva până a explodat? Hai că explodează. Ok, deci cum vine zona mai întâi? Încep cu slurfish. Slurp ăsta. Bă, dar uitați-vă un pic la skin-ul ăsta, ce frumos e. Perenghe Raider. Ia. M-am putea atunci puteai să faci asta lor. Bă, dar sunt mai multe dansuri în sezonul, nu doar asta.
Și acum asta pe față. Bine, ok. Hai să mai jucăm, hai să mai jucăm. Ultimul sapatron de pe ziue, și ultimul bolt vechi. Și nimeresc? Nu, nimeresc, fac. Aolo. Bă, da zonă ia, mă. Da, bă, bune că geni... Oh my god, what? E un tip care a făcut pe sezonul 1 niște chestii cu FOV. E român, a făcut el un tutorial. Dar mie nu a mers, am apăsat pe butonul ăla și mi-a dat crash jocul. Ia mai încerc o dată? Nu-mi da crash. Nu mi-a dat crash, da. Nu merge, nu face nimic. Ia, face... Merge? Fă-te. Ia uite că mergi. Da, nu se face, aolo. Hai mă, zonă, gata, ultima zonă asta e. Ultimul zapatron. I get those goosebumps every... Please, let me just reload my sniper and hit the tree. Ok, gata. What? N-am șanse. No, te rog, e prea greu să joc Hilof în sezonul 1. Nu, ah, ai, report player. Zona. Nu stai, nu așa. Zona. Că m-a omorât. DRQ zonă. Dacă ați ajuns până aici? Așa? Era awesome. Sunt awesome, băieții. Deci, ok, și acum a dat crash. Prosupun, nu? Ok, fine. Închid toate astea. Ok, deci, dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați butonul de like. Scuze că v-am ținut 32 de minute. Eu am fost în 39 de minute, dar vizorba. Ok, ce intră rapid, în fine, hai, pa.